Suntem din nou la emisiunea Sănătatea de la A la Z, doctorul Mircea Frențiu și invitatul special din această seară, care este domnul doctor primar urolog Ovidiu, marele Ovidiu Stănilă. Ovidiu, mare poet era, da, da, așa. Era și poet, da. Hai să vedem puțin despre cancerul de prostată, să facem ceva așa, o descriere. O descriere sumară. Da. Am spus, foarte important, este cel mai frecvent cancer al bărbatului. Este, din păcate, a doua cauză de mortalitate la bărbați după cancerul bronhopulmonar. Deci este o reală problemă de sănătate publică care, din punctul meu de vedere, ar trebui menegeriată ca atare. Și vreau să subliniez din nou, sau să subliniez încă o dată, importanța profilaxiei. Și cuvântul magic, profilaxie, pentru cancerul de prostată înseamnă, dacă vreți, trei lucruri. Și anume, consultul urologic, care implică tușeul rectal, foarte important, PSA-ul, care este extrem de informativ din acest punct de vedere sau este primul, dacă vreți, care ridică niște semne de întrebare, plus examinările ecografice, examinarea ecografică, de preferat endorectală. Acum, dacă la tușeul rectal se ridică o suspiciune clinică, vorbim de suspiciune, pentru că fiind vorba de un diagnostic relativ grav, este foarte importantă o confirmare histopatologică ca să putem să enunțăm un astfel de diagnostic. Perfect. Da? Deci, dacă este o suspiciune clinică la tușeul rectal, susținută, dacă vreți, și de o suspiciune paraclinică, deci un nivel al PSA-ului crescut peste o anumită valoare, am menționat factorii care pot să-l influențeze, atunci se impune să face pasul următor. În principal, la un pacient cu o simptomatologie de relativ mică amploare, cea mai ușoară modalitate și de preferat, cea mai puțin invazivă pentru pacient, este punctia biopsie prostatică. Punctia biopsie prostatică, care recomandarea actuală este de a se face, nu orb, cum se făcea mai de mult, ci prin ghidaj endorectal. Da? Pentru că ghidajul endorectal cu transductul respectiv poate... Este un ghidaj ecografic, da, absolut. Așa? Poate genera, poate găsi, poate localiza zonele suspecte cu o finețe mult mai mare, în așa fel încât punctia să se realizeze țintit din locul problemă, ca să zic așa. Bun, în momentul în care există o confirmare histopatologică a cancerului de prostată, vreau să subliniez un lucru. Deci, eu am o experiență oareși cumva, dacă vreți, de 12 ani aproximativ urologică, în care am povestit cu foarte mulți pacienți cu cancer de prostată și, dacă vreți, am un discurs oareși cumva standardizat din punct de vedere al abordării unui astfel de pacient, tocmai în ideea, dacă vreți, a încurajării lui. De ce? Și chiar nu spun cuvinte mari. De ce? În momentul de față, cancerul de prostată este o boală care beneficiază de niște mijloace de tratament care în anumite cazuri pot să asigure chiar curabilitatea acestei boli. Deci prinsă într-o fază, ca să zic mai pe românește, prinsă într-o fază incipientă, această boală aproape că se poate vindeca cu mijloacele terapeutice actuale. Deci este foarte important. Sunt mai multe mijloace de tratament. Bineînțeles că cu viză radicală, deci care oareși cumva pot să trateze boala aproape în totalitate, este metoda chirurgicală. Este o operație de amploare destul de mare, se numește prostatectomie radicală, în care se scoate prostata în totalitate, realizându-se o anastomoză între vezică și canal și uretă și bontul uretral. Este o intervenție chirurgicală, repede, relativ mare amploare, cu anumite complicații, consecințe, dar prin prisma beneficiului oncologic merită făcută, pentru că dacă este făcută la momentul potrivit, poate să asigură o supraviețuire extrem de îndelungată a pacientului și noi spunem și le spunem de altfel pacienților că marea majoritate a pacienților cu cancer de prostată prinși în fază incipientă mor din alte cauze, nu din cauza cancerului de prostată. Pentru că el este foarte bine controlat în momentul de față de echipa uro-oncologică, deci de către urolog și de către oncolog. Această boală este foarte bine controlată. Am spus chirurgie. Bun, pentru cei care nu preferă chirurgia, pentru cei care au reticențe vis-a-vis de un tratament, de o abordare agresivă, de o intervenție chirurgicală mare, există alternativa radioterapiei, ale cărei rezultate sunt aproape superpozabile cu cele ale chirurgiei. Deci este un foarte mare avantaj. Da? Se face o radioterapie sau externă, sau mai nou se face celebra brachiterapie, adică o radioterapie interstițială,
pur și simplu se implantează niște grăunțe radioactive la nivelul prostatei, al cărei beneficiu oncologic este aproape superpozabil cu cel al chirurgiei. Deci asta pentru cei care sunt cu niște tare organice extrem de mari, o stare generală proastă sau care nu preferă alternativa chirurgicală. Bun. Chimioterapia până acum nu de mult era o metodă mai puțin uzitată. Acum sunt niște substanțe, niște citochine, care niște substanțe care în ultima vreme au început să câștige din ce în ce mai mult teren și sunt studii care au demonstrat niște efecte extrem de benefice și ale chimioterapiei. Oricum, deocamdată este de rezervă oareși cumva pentru cancerul de prostată hormonorefractar, dacă vreți. Bun, și am spus că prostata este o glandă androgen-dependentă, hormonodependentă. Baza tratamentului cancerului de prostată este hormonoterapia. Hormonoterapia care se poate realiza pe foarte multe căi, este o metodă, poate fi și un pic invazivă, este o celebră castrare, care poate fi chirurgicală sau chimică, da? Dacă nu se preferă cea chirurgicală, se poate face castrare medicamentoasă, se numește blocada androgenică maximală, realizată cu diverse grupe de medicamente, dar baza este hormonoterapia, pentru că, virgulă, cancerul de prostată, dacă vreți, se hrănește cu hormonii sexual masculini. Și atunci scopul nostru, fie că este prin cale chirurgicală, fie că este pe cale chimică, este de a reduce cât se poate de mult nivelul hormonilor ca să nu hrănim cancerul de prostată, ca să-l ținem sub control o perioadă cât mai lungă de timp. Da. Haideți să vorbim, că ne-am băgat foarte mult în cancerul de prostată și n-am vorbit de adenomul de prostată. Hai să vorbim de tratamentul adenomului de prostată, care poate să fie medicamentos, chirurgical, chirurgical deschis, chirurgical minim-invaziv, și să vedem puțin cum facem. Medicamentos, să începem medicamentos. Hai să începem, dacă vreți, înaintea tratamentului medicamentos. Este watchful waiting, și anume monitorizarea evolutivă. Deci, în anumite cazuri, eu știu, la pacienți tineri, la pacienți cu simptomatologie ușoară, se poate temporiza o perioadă de timp tratamentul medicamentos, preferându-se o așa numită monitorizare evolutivă, o urmărire evolutivă cu câteva sfaturi vis-a-vis de schimbarea modului de viață. Da? Și anume, de exemplu, câteva sfaturi foarte simple. Evitarea constipației. Constipația, prin faptul că presează bolul fecal, dacă vreți, prostata, generează o congestie pelvină la acel nivel, poate accentua simptomatologia. Da? Deci evitarea constipației. La foarte mulți pacienți este benefică reducerea consumului vesperal de lichide. De seara să se consume lichide, eu știu, până la ora 19, până la ora 20 maxim, reducându-se consumul de lichide, nu mai puțin, subliniez, nu mai puțin de 1,5 litri pe 24 de ore, asta este recomandarea noastră, dar prin reducerea consumului vesperal, deci seara, de lichide, se poate temporiza ieșirea la toaletă. Am menționat evitarea frigului, mezele, condimente și așa mai departe, cafeaua, alcoolul, bun. Dacă această urmărire evolutivă și prin schimbarea modului de viață nu dă rezultate, se trece la pasul următor. Pasul următor înseamnă terapia medicamentoasă. Așa cum am spus, până nu de mult, toate prostatele se operau. Acum, marea majoritate a prostatelor nu se operează, ci sunt controlate prin terapie medicamentoasă. De ce? Pentru că terapia medicamentoasă, în momentul de față, beneficiază niște principii active extrem de eficiente, care pot controla foarte bine simptomatologia. Sunt două mari clase de medicamente. Putem vorbi și de fitoterapie, deci terapia din plante. Da? O să discutăm separat, dacă mai avem timp. Două mari clase de medicamente. Da. Este terapia alfa-blocantă, și care este, dacă vreți, un tratament care ameliorează în primul rând simptomatologia, este cu un efect rapid, și este terapia patogenetică, dacă vreți, și anume inhibitorul 5 alfa reductază, este terapia de bază a adenomului de prostată, pentru că este singura care o poate controla în timp, în perioadă îndelungată, este singura care previne progresia bolii, este singura care previne riscul de chirurgie, reduce prin faptul că blochează conversia, dar antiandrogenoterapia favorizează și apoptoza, favorizează moartea celulară, reduce volumul prostatei, reduce vascularizarea prostatei, ceea ce este un fapt benefic apropo de o intervenție chirurgicală, știut fiind faptul că intervențiile chirurgicale sunt extrem de sângerânde pe prostată. Sunt din păcate, da? Foarte sângerânde. Reduce riscul de complicații foarte mult. Deci un pacient cu antiandrogenoterapie luată corespunzător, riscul de complicații, gen retenția acută de urină, scade până la 66%, deci este foarte important. Da? Deci două treimi din pacienții care iau
această terapie, o perioadă lungă de timp, riscul de complicații scade foarte, foarte mult, aproape spre zero. Deci este foarte important. Hai să numim puțin care sunt medicamentele respective. Medicamentele, bun, alfa-blocante, prima categorie. Da. Sunt unele mai puțin specifice, în momentul de față sunt preferate cele selective, supraselective. Tamsulosinul este cel mai uzitat. Pacienții știu denumirea comercială, eu știu Omnitocas, Focusin, Tamsol, este aceeași substanță activă. Dar în diferite componente. Diferite diferite firme care exact, produc. Exact. Substanța de bază este Tamsulosin, este cel mai uzitat în momentul de față pentru că este un alfa-blocant supraselectiv. Este creat în așa fel încât are o eliberare prelungită, deci cu efect pe 24 de ore. Mai este alfuzosinul, Xatralul, care se folosește și el. Iar dintre cealaltă categorie de medicamente, și anume inhibitorul de 5-alfa-reductază, sunt două preparate, finasterida și dutasterida. Finasterida este Proscarul, dutasterida este Avodartul. Avodartul și Proscarul, da. Cu o mențiune, sau dacă vreți, cu un avantaj pentru Avodart, este un inhibitor a celor două subtipuri de 5-alfa-reductază, deci practic blochează întreg dihidrotestosteronul, care este metabolitul activ al testosteronului, efectul fiind maximal din punct de vedere patogenetic. Acestea sunt cele două medicamente. Acum, două cuvinte despre fitoterapie. Este mai puțin recomandată, dacă vreți, de urologi. Firmele de medicamente fac o campanie media extrem de agresivă. De aceea, marea majoritate a pacienților știe despre prostamol înainte să știe despre medicamente de sinteză adevărate și care sunt mai eficiente. Sigur. Are niște indicații limitate pentru că extractul de sterenoa repens, palmierul pitic, este dovedit de studiile clinice care are un efect, dar nu se poate compara cu medicația de sinteză și cu efectele medicației de sinteză pe termen lung. Bun, haideți să discutăm puțin de tratamentul chirurgical și apoi să trecem spre tratamentul chirurgical. Acum, am discutat la început revoluția din urologie. Da? Asta a fost revoluția. Deci înainte sau după revoluție, așa cum zicem noi, între 89 după 89. E o revoluție continuă. Așa este, dar este o revoluție continuă. Da, tratamentul chirurgical al prostatei. Acum, tratamentul chirurgical al prostatei este destul de bine standardizat, în funcție, în primul rând, de dimensiunea prostatei. Se începe până la 30 de grame, de asta este foarte importantă evaluarea preoperatorie a pacientului, în funcție de volumul prostatei, până la 30 de grame este indicată doar incizia prostatei, TUIP se numește, transuretroincizia prostatei, da? Care se face printr-o electrocoagulare țintită, se fac două incizii la orele 5 și 7, astea sunt niște amănunte tehnice, care deblochează oareși cumva colul vezical, ameliorând simptomatologia. În momentul în care prostata, ca și volum, depășește 30 de grame, se folosește metoda numită gold standard, standardul de aur, cea mai auzitată metodă de tratament chirurgical a prostatei, se numește TURPE, deci rezecția transuretrală a prostatei, prin care, pe cale endoscopică, se introduc niște instrumente pe uretră care ajung la nivelul prostatei, unde se produce practic o rezecție. Și practic, dacă vreți, o comparație plastică, este o excavare. O scobire, a țesutului prostatic, în așa fel încât în locul unei glande obstructive, da, pe gâtul vezicii urinare și rămâne pe uretră, rămâne o peșteră, o cavernă, exact. În așa fel încât pacientul să poată urina corespunzător. E foarte important în acest moment, adică să nu lezezi sfinterul. Absolut. Nu? Deci este important. Absolut. Una dintre complicații redutabile și care, din păcate, se mai întâmplă, absolut. Este absolut normal într-un anumit procent să se întâmple. Una dintre complicații teribile este incontinența urinară, pacientul pierzând urină în postoperator și este relativ dificil de controlat din acest punct de vedere. Bun, în momentul în care prostata depășește volumul de 80 de grame, așa zic ghidurile noastre, este indicată tehnica chirurgicală deschisă sau în momentul în care patologia prostatică este asociată cu o litiază vezicală voluminoasă, cu un diverticul vezical voluminos, deci care necesită în același timp operator rezolvarea mai multor probleme, este indicată intervenția chirurgicală clasică, adică practic o enucleere. Așa ne explică toată lumea. O operație oarbă. Oareși cumva prostata este comparată cu o portocală. Exact. Îi scoți miezul, rămâne coaja, rămâne capsula prostatică și concomitent, dacă este cazul. Este o operație oarbă, fiindcă o facem și noi chirurgii, cu un deget în rect și cu un deget în vezică. Deci deschide în vezica, asta e foarte important să știe lumea, că este operația de anatomie transvezicală. Deci se deschide vezica,
și așa se face această operație. Sigur că există și o adenomectomie perineală, care, nu știu, se mai face, nu se mai face. Puțin. Și în vremea noastră se mai făcea. Retropubică. Sau retropubiană. Retropubiană, da. Două, încă două metode foarte părăsite, zic eu, da, că producea tot sunt felul de fistule. Sunt abandonate de față, așa este. Așa este. Bun, acum, eu cred că merită un pic subliniat, apropo de metodele terapeutice, chirurgicale. În ultima vreme, metodele minim invazive despre care vorbim toți, pentru că toată lumea ar vrea să fie tratată. Exact, să nu se taie. Exact, să nu pie metodele pistoiul. Invazive practic au explodat în ultima vreme. Ce înseamnă metode minim invazive? Sunt o serie de metode al căror principiu este oareși cumva similar. Se bazează pe termoterapie. Iată că urmează termoterapia. Deci vreau să vorbesc de laser, de microunde, de terapia prin frig. Deci să ne spuneți câteva cuvinte despre aceste lucruri. Foarte noi. Din păcate în România, în momentul de față, în puține centre se fac. Cu preponderență în centrele private, costurile sunt destul de mari, dar din anumite puncte de vedere merită. Adică la un pacient pluritarat, deci un pacient cu probleme semnificative de sănătate, un pacient cu probleme care nu ar suporta o intervenție chirurgicală, eu știu, clasică, sau chiar o intervenție endoscopică de amploare, se pretează astfel de metode minim invazive, da? Pentru că aceste metode, acționând prin termoterapie, nu generează un concurs major din partea organismului. Principiul este relativ simplu. O sondă, un fel de electrod special, se inseră la nivelul prostatei, da? Se generează o căldură, dacă vreți, locală, care printr-un proces de necroză, de coagulare, distruge o parte din țesutul prostatic, dar mai ales distruge niște terminații alfa-adrenergice care sunt implicate în simptomele urinare. Și atunci are loc o ameliorare, chiar dacă prostata practic nu se topește, asta e un termen popular. Da, da. Chiar dacă prostata este oareși cumva puțin influențată din punct de vedere al volumului, dar prin această necroză de coagulare care distruge o parte, care lichefiază o parte din țesutul prostatic pe de o parte, pe de altă parte distruge terminațiile alfa-adrenergice, ameliorarea simptomatologiei este spectaculoasă în foarte multe cazuri. Da? Și aceste metode sunt TUMT, este cea mai uzitată. Transurethral Microwave Thermotherapy, deci o termoterapie cu microunde a prostatei. Da. Transurethral Needle Ablation of the Prostate. Laser terapia. Este în momentul de față, este cea mai, dacă vreți, cea mai bună metodă, pentru că din punct de vedere al eficacității, al combinației între eficacitate crescută și risc scăzut al pacientului, este metoda de vârf. Din păcate costurile sunt foarte mari. Crioterapia, ați menționat și crioterapia și chiar e foarte bine că ați menționată, pentru că în momentul în care eram eu rezident și învățam, dacă vreți, pentru specialitate, era o metodă experimentală. Astăzi o citim în ghiduri, este o metodă care beneficiază de proba timpului, o metodă extrem, extrem de eficientă, nota bene, în cancerul de prostată. Este o metodă care, în cancerul de prostată, bineînțeles, oareși cumva localizat, se pretează cu niște efecte, cu niște rezultate foarte bune și este extrem, extrem de non-agresivă pentru pacient. Practic are loc crio, înseamnă o înghețare a prostatei, da? se implantează niște grăunțe speciale care provoacă o înghețare a prostatei, o apoptoză, o moarte celulară care implică inclusiv celulele neoplazice. Și astfel această boală este ținută sub control pentru o perioadă foarte lungă de timp. Deci iată, apropo de alternative, că ăsta este un cuvânt magic în medicină. Cu cât mai multe alternative, cu atât mai bine. Da. Asta spunea profesorul meu când intrăm în sală. Tot timpul trebuie să ai alternative. Mai ales ca și chirurg, pentru că noi nu operăm boli, operăm oameni. Acolo diversitatea este fantastică. Așa? Deci există o multitudine de alternative de tratament chirurgical, medicamentos, minim invaziv, vis-a-vis de o singură glandă. Prostata. Haideți să discutăm, că ne apropiem de final. Vreau să discutăm puțin de prostatita acută și cronică, mai ales prostatita asta care vine foarte, foarte rapid la tineri. Foarte, foarte tineri, așa cum a spus, datorită vieții sexuale, care este total,
să zic așa, dereglate la tineri și care apare odată în viață și apoi după aceea foarte greu scap de ea. Așa deci este. De o prostatită scap foarte greu și vin foarte mulți tineri și cu tulburări sexuale. Deci așa aici este. Cu tulburările sexuale ar trebui să discutăm încă o emisiune, să discutăm numai pe tema asta, ca tinerii să înțeleagă. Oricum, prostatita este produsă de o bacterie, este prostatită parazitară de Trichomonas vaginalis, da. Care există în vaginul femeii și o micotică candida tot din vagin, da? Deci pe undeva, să zicem, 80% femeia este de vină de prostatită sau cum? Cum este chestia asta? Tot timpul femeia este de vină, nu? Să zicem că nu, dar hai să vedem acum, ce este prostatita ce este și clar că scade libido, scade sexual, deci tine vin la medici speriați. Nu mai am erecție, nu mai pot să-mi satisfac nevasta, nu mai pot să-mi satisfac amanta așa și așa mai departe. Așa este. Acum, din păcate, dacă vreți, este o problemă și educațională, în primul rând. Deci marea majoritate a tinerilor sunt incomplet informați, prost informați vis-a-vis de niște reguli de bază de educație sanitară care sunt extrem de importante într-o societate, din punctul meu de vedere. Eu am fost chemat în diverse școli, am ținut diverse cursuri, dacă vreți, apropo de educație sanitară, care este foarte importantă, foarte, foarte importantă. Bun, ce se întâmplă? Din păcate, patologia aceasta, deci prostatita cronică, reprezintă o inflamație a prostatei, care poate să fie inclusiv bacteriană, care poate să fie și bacteriană, generată de foarte multe tipuri de germeni și așa, este din ce în ce mai frecventă. Acum există o inhibiție din partea tinerilor, însă simptomatologia la un moment dat este așa de accentuată că lăsând orice inhibiție la o parte, vin la medic. Din păcate, marea majoritate vin într-o fază destul de avansată aceste probleme, pentru că tulburările de disfuncția erectilă este secundar, deci în prima fază de obicei apar tulburările micționare, tulburările urinare, pe care ele ignoră sau se adaptează cu ele, dar în momentul în care deja sunt loviți în punctul sensibil al bărbatului, ca să zic așa, atunci vin la medic. Mulți dintre ei aduși poate chiar de partener. Am și cazuri în care de mânuță, frumos la medic, domnul doctor, nu se mai poate. Soțul meu sau așa, prietenul meu, am avut cazuri inclusiv paciente de 20 și un pic de ani. Și un pic de ani cu niște probleme extrem de accentuate. Acum noi știm, semnul ecografic sunt calcificări la nivelul prostatei. Calcificări însemnă niște cicatrici care apar secundar unor pusei inflamatorii repetate la acel nivel. Niște formațiuni hiperecogene care se văd pe prostată. Exact. Este markerul prostatitei. Este markerul prostatitei cronice. Aceste cicatrici care practic rămân acolo pe viață, pentru că ați spus foarte bine. Cine are prostatită cronică, nota bene, o are cam toată viața. Este o evoluție ondulantă, într-adevăr, cu remisiuni, cu perioade mai bune, cu perioade mai proaste, dar este o evoluție ondulantă, din păcate, întinse pe parcursul întregii vieți, până când apare andropauza și apare hiperplazia benignă de prostată. Și atunci trece dintr-una într-alta. Dar practic cine are prostatită cronică o are pentru toată viața. Și este foarte important, pentru că din păcate sechelele acestei boli pot afecta ceea ce ne interesează cel mai tare, și anume fertilitatea. Deci oricum trăim într-o lume în care sunt o grămadă de factori nocivi asupra acestui fenomen. Da? Primul este stresul. Trebuie să încercăm ca măcar cele care le putem controla, mă refer la prostatită, să nu influențeze această problemă. Am foarte mulți pacienți care le fac pe lângă spermogramă normală, apropo de chestii de problema de fertilitate, obligatoriu să facem și spermocultura. Și spermocultura, fiindcă trebuie să știm ce este acolo. Ce este acolo, absolut. Este acolo. Și în spermocultura apar o grămadă de germeni secundari unei vieți sexuale dezordonate, cu multiple partenere și care trebuie tratate în așa fel încât, dacă se poate, să putem ameliora problema fertilității de cuplu. Da. O să mai discutăm într-o altă emisiune, domnul doctor, acest lucru, fiindcă este foarte importantă viața sexuală, atât Absolut. Pentru tineri, cât și pentru oamenii în vârstă. Deci să nu uităm că și oamenii în vârstă au nevoie de așa ceva. Sigur. Și sigur că eu nu știu dacă Noe sau Matusalem, care aveau vreo 200 de ani în Biblie, sau aveau adenom de prostată, dar să sperăm că... În mod sigur să sperăm că va fi bine. Bun, vă mulțumesc tare mult, emisiunea s-a sfârșit, vă mulțumesc pentru această emisiune extraordinară. Acum, la sfârșitul emisiunii, ca întotdeauna vă spun că, din păcate, peste tot în lume se pierde respectul față de viață, ideea de milă față de aproapele tău aproape că dispare, durerea altuia nu ne mai atinge deloc sufletul. Însă, noi
medicii, eu cu doctorul Stănil, acum noi cei lucrăm cu omul bolnav, trebuie să rămânem întotdeauna oameni, oameni care să înțeleagă sufletul altor oameni, suferințele lor, necazurile lor, dar și bucurile lor. O vorbă în plus, un cuvânt cald, o faptă bună pentru cel de lângă tine, contează foarte mult pentru a schimba această lume murdară și urâtă câteodată. Nu treceți indiferenți pe lângă suferință, nu treceți indiferenți pe lângă mizerie, nu treceți indiferenți pe lângă sărăcie. Există prea multă durere în lume și de aceea aș vrea, stimați telespectatori, să fiți mai buni unii cu alții, să vă iubiți mai mult, dar dacă nu vă puteți iubi, cel puțin să vă respectați. Sigur că, stimați telespectatori, ca întotdeauna țineți aproape de mine, mie, doctorul Mircea Frențiu, îmi pasă, chiar îmi pasă de sănătatea dumneavoastră. La revedere pe săptămâna viitoare!